Du-o la gunoi, tati, așa, la gunoi, du-o, haide. La gunoi. Trage tare, tati, așa. Trage tare. Bravo, tati, bravo. Bravo. O aruncați. Nu, nu mai băga mânuța acolo, nu. Nu. Alta, adu alta. Așa, tati, închide acolo. Gata. A, sunt dese? Mă gândesc că bagă mâna să o scoată. Îți dau alta? Dă-i alta, să o ducă la gunoi. Hai, cocoloșește. Hai, ia uite. Așa, tati, așa. Aia nu e bună. Tati, așa, trage tare, cu mâna elaltă. Așa, tati, așa. Bravo, puiul. Gata, bravo. Închide ușa, tati. Bravo, bravo. Bravo, puiul, tati. Bravo, tati. Mă, dacă ai dat și țițica jos din gură, ce bine.